Salut, ăsta este primul meu videoclip. Avem aici casca Fox cu GoPro Hero 9. Nu mai am baterie la el, s-a stins, am încercat să fac începutul ăsta de videoclip de mai multe ori. Deci avem aici un camion spectral Ale5, camion frumos, un Zeb Ultimate de 190, charger 2.1, roată față E-Train, de asta nu știu cum se pronunță, cu cauciuc Rogue Rider Grip 500, cauciucul ține foarte bine, chiar m-am lăsat pe curbe și ține. Aici arată spate tot E-Train de astea, nu știu ce model sunt de astea. Cauciuc spate Assegai 2,6, pedale aici Rock Bros, frumos. Șoc de ăsta Fox Float-X Performance, întors invers că se lasă mult mai bine, culisează mult mai bine de toate. Avem aici frână în spate, că față nu avem bani, de orei, de 4 pistoane, cu un disc de ăsta avin, nu știu ce dracu o fi. Dropper post aici, lipit cu șoricei de toate, nu contează, 280, că na, cadrul e XL și na. Avem aici un schimbător Shimano de ore, nu e bun deloc. Pedalier de ăsta de ore, butucul se aude foarte bine. Casetă de asta primită cadou de 12 pinioane. Și cam asta a fost primul videoclip gen pe total. O să mai pun niște săritori de aici de la rampă. Și aici mai ai prietenul meu frumos aici, cu scotul ăsta, că vrea și el să fac și lui prezentare. Scotul ăsta Fox 40, Fox Van, cauciucuri Chamble. Magic Mary. Ăsta schimbător de ăsta de căcat, Shimano SRAM GX. Schimbă mai bine ca al tău. Niciodată. Ba da. Așa? Pedalierul e mai scump ca al tău și mai Pedalier descendent, mă piși pe el de pedalier că nu-i bun deloc. Pedale la fel ca ale mele. Și da, o să pun de aici niște sărituri, mai am 15% baterie la GoPro, am uitat să-l încarc când am plecat de acasă. O să pun de aici niște sărituri și mai avem acolo un mini pișan, nu știu ce o fi ăla, îl punem și pe ăla, o încercare de rampă, ceva, îl punem și pe ăla, cam atât mă lasă bateria să filmez. Suntem aici frumos în Mega că bate foamea, ne-am luat 2 covrigi și ne uităm și pe aici. Avem aici săritura a doua, dubla a doua, la rampa asta. Cercăm să ne luăm mai multă viteză, ghidonul trănește. Bun, hai să încearcă un săritură de asta mai inadecvat. Deci să sperăm că era să cad. Era să cad. Drumul la filmare. Am schimbat plâng de schimbătorul, cum am zis și mai devreme. Zic că ar trebui să-mi iau și eu un powerbank de la cu mai multe baterii pentru GoPro. 15 lei. 15 lei, mă. 15 lei, mă. E puțin rău de tot, mă. Zi, mă, o faci? Nu. Asta e 8. N-a avut el Rogue Rider, să știe. Mamă! Că nu mai am baterie. Bă, am sărit pe rampă. Următorul vlog o să fie din Sinaia, nu mai am baterie la GoPro. Vă pup și vă iubesc, eu am fost Dani Bike Project.